Ce să fac, iubirea mea? Acesta este un videoclip sentimental. Toată munca mea de 6 ani de zile s-a dus. Toată munca mea de 6 ani de zile s-a dus. Toată munca mea de 6 ani de zile s-a dus, iubirea mea. Iartă-mă că plâng. Toată munca mea de 6 ani de zile s-a dus. Pur și simplu, nu știu dacă voi posta acest videoclip sau nu, pur și simplu mă descarc. În data de 25 decembrie am primit strike de la Desanto. Mi-a închis contul. Toate piesele pe care le-am compus eu. Iartă-mă, nu mă fac ca pe... Iartă-mă, iubirea mea, nu? Știu că par slab, dar iartă-mă. Slab. Iubesc muzica atât de mult încât pur și simplu, nu știu, mi-a dat strike, mi-a închis contul, a cerut 100.000 de euro ca să